Există o frază pe care șoferii veterani o repetă atunci când văd trecând un camion modern cu luminile sale LED și aerodinamica sa de navă spațială. Este foarte frumos, dar va rezista 30 de ani așa cum a rezistat al meu? Și această întrebare, pe cât de simplă, pe atât de profundă, conține marea diferență dintre două epoci. Epoca în care camioanele erau proiectate să dureze o viață profesională întreagă și cea actuală în care tehnologia avansează atât de rapid încât vehiculele par să devină învechite înainte de a îmbătrâni. Aceste camioane reprezintă acea epocă de aur a ingineriei, când important nu era cel mai nou ecran tactil, ci capacitatea de a porni în fiecare dimineață, fie că ploua, ningea sau era o căldură care topea asfaltul. Să începem! Numărul 12, Mercedes-Benz NG, 1973 până la 1988. Când Mercedes-Benz a lansat Neue Generation în 1973, lumea transporturilor europene nu a mai fost la fel. Nu era doar un camion nou, era o declarație de principii. Inginerii din Stuttgart deciseseră că durabilitatea nu era negociabilă și au construit o cabină care semăna cu un bunker pe roți. Oțelurile folosite la șasiu erau de cea mai înaltă rezistență, iar motoarele, acei 6 cilindri în linie care sunau ca o orchestră bine acordată, erau construite cu toleranțe care păreau de ceasornicărie elvețiană. NG a fost camionul care a deschis autostrăzile europene, care a transportat reconstrucția postbelică, care a demonstrat că ingineria germană putea fi atât precisă cât și eternă. Chiar și astăzi, când călătorești pe drumurile secundare din Spania, Portugalia sau țările din Est, poți întâlni un NG la lucru. Nu este un vehicul de colecție, nu este o piesă de muzeu. Este un camion care își face în continuare treaba 30, 40, 45 de ani după ce a ieșit din fabrică. Șoferii care le-au condus spun că nu se stricau, pur și simplu oboseau. Și când oboseau, o reparație le reda viața. NG nu înțelege de pensionare, înțelege să meargă mai departe. Numărul 11, Scania 143, 1987, 1995. Dacă există un camion care i-a făcut să viseze pe transportatorii europeni de la sfârșitul anilor 80 și începutul anilor 90, acela n-a fost Scania 143. Miticul V8 al visurilor, așa cum îl numeau suedezii, nu era un camion oarecare. Era o declarație de putere, o mașină proiectată pentru cei care aveau nevoie nu doar să ajungă, ci să ajungă cu autoritate. Motorul său V8 de 14 litri și 500 de cai putere era la acea vreme o bestie indomabilă. Dar importantă nu era puterea, ci modul în care era construit. Suedezii, cu obsesia lor pentru calitate, au folosit materiale și procese care garantau o durată de viață măsurată în milioane de kilometri, nu în sute de mii. Camioanele Scania 143 bine întreținute au demonstrat că pot depăși 1 milion de kilometri fără a necesita o reparație majoră. Și există unele care au ajuns la 1,5 milion, la 2 milioane, întotdeauna cu același vuiet profund care îngheța sângele concurenței. Chiar și astăzi, a vedea un 143 pe șosea este un eveniment. Silueta sa, cu acea grilă caracteristică și acea postură mândră, impune respect. Camioanele moderne, cu toată tehnologia lor, se dau la o parte când apare un 143. Știu că sunt în fața unui rege. Un rege care, deși are ani, are încă puterea de a umili orice nou venit. Ceea ce face legendar Scania 143 nu este doar motorul său V8 de 14 litri, ci modul în care a fost construit în jurul ideii că un camion trebuie să fie o investiție pentru toată viața. Suedezii au folosit oțeluri de înaltă rezistență la șasiu și blocuri motor cu aliaje care suportau uzura într-un mod care părea nenatural. Mulți șoferi europeni povestesc aceeași istorie. După 1 milion de kilometri, motorul avea în continuare compresia originală, fără fumuri ciudate, fără zgomote îngrijorătoare. Și cel mai impresionant este că, atunci când o componentă avea nevoie de atenție, simplitatea designului permitea reparații profunde, fără a fi nevoie să demontezi jumătate din cabină. 143 a fost primul camion care a demonstrat că puterea și longevitatea puteau merge mână în mână. De aceea, atunci când un Scania modern se intersectează cu un 143 restaurat, șoferul noului știe că îl vede pe bunicul său. Și, ca la toți bunicii, respectul este automat. Numărul 10, Volvo F12, 1977 până la 1993.
Dacă cineva te întreabă ce camion a construit Europa modernă, răspunsul este clar: Volvo F12. Timp de mai bine de 15 ani, acest gigant suedez a fost coloana vertebrală a transportului continental, de la fiordurile norvegiene până la autostrăzile germane, trecând prin drumurile montane spaniole. F12 era peste tot. Motorul său de 12 litri era o capodoperă de simplitate și robustețe. Nu căuta recorduri de putere, căuta un singur lucru: fiabilitatea, și o obținea din plin. Transportatorii care au avut un F12 știu că se puteau baza pe el pentru cele mai dificile rute, pentru cele mai vitrege climate, pentru cele mai grele încărcături. Și când venea momentul întreținerii, orice mecanic cu 2 neuroni în cap îl putea repara fără a avea nevoie de computere sau echipamente de diagnosticare. F12 este bunicul care încă mai câștigă curse. 30 de ani mai târziu, mulți încă lucrează, nu ca piese de colecție, ci ca instrumente de lucru zilnice. În țările din Est, în Africa, în America de Sud, F12 continuă să ruleze, demonstrând că bătrânețea nu este o boală atunci când construcția este adecvată. Și de fiecare dată când un camion modern trece pe lângă el, F12 pare să zâmbească cu acea grilă pătrată, ca și cum ar spune: tu vezi de treaba ta, eu sunt încă aici. Volvo F12 nu a construit doar Europa, a construit reputația unui brand. Secretul său era obsesia pentru detaliile pe care nimeni nu le vedea. Suporturile motorului erau supradimensionate, mănunchiurile de cabluri aveau protecții suplimentare, iar vopseaua șasiului era atât de groasă încât rezista anii de sare și pietriș fără a oxida. Transportatorii care au avut un F12 știu că puteau dormi liniștiți pentru că camionul nu îi va lăsa în pană în cel mai dificil pas montan. Și când venea momentul să-l vândă, prețul se menținea ca niciun altul, pentru că toți știau că F12 nu era un camion folosit, era o unealtă probată. Chiar și astăzi, pe drumurile secundare din Portugalia sau pe rutele din Balcani, este posibil să vezi acești giganți portocalii sau albaștri lucrând cu aceeași demnitate ca în prima zi. Silueta sa pătrată și grila sa de oțel par să spună: nu trebuie să fiu frumos, trebuie să fiu fiabil. Și chiar sunt. Numărul 9, Mack Seria R, 1965 până la 2005, 40 de ani. Atât a durat producția seriei R de la Mack. 40 de ani fără schimbări radicale, fără revoluții estetice, fără obsolescență programată. Doar o formulă testată iar și iar. Un șasiu de oțel de înaltă rezistență, un motor diesel cu 6 cilindri cu fiabilitatea unei pietre și o cabină cu capotă lungă care a devenit iconul transportului american. Seria R nu era frumoasă conform canoanelor europene, dar avea o prezență care impunea respect. Era camionul celor care lucrau în mine, în păduri, pe autostrăzile interstatale. Era camionul celor care nu-și permiteau eșecuri. Și nu eșua. Există povești despre serieri care au depășit 2 milioane de mile. 2 milioane de mile înseamnă 80 de tururi în jurul lumii. Sunt decenii de muncă neîntreruptă. Sunt generații întregi de șoferi care s-au așezat în același scaun, au învârtit aceeași cheie și au ascultat același vuiet. Seriile R care supraviețuiesc astăzi sunt venerate ca relicve, dar nu sunt în muzee. Multe continuă să lucreze transportând lemn în Canada, tractând utilaje în Australia, mutând pământ în America de Sud. Pentru că seria R nu înțelege de pensionare, înțelege doar de muncă. Numărul 8, Fiat 680 și 2 N2, 1950 și 2 până la 1989. Italia este cunoscută pentru mașinile sale sport, pentru designul său, pentru pasiunea sa. Dar a construit și unul dintre cele mai rezistente camioane din istorie și a făcut-o cu o formulă foarte simplă: să-l facă de bază, să-l facă robust și să nu schimbe nimic timp de decenii. Fiat 680 și 2 N2 nu era frumos, nu era rapid, nu era tehnologic. Designul său, cu clasicele mustăți cromate pe grilă, părea aproape prietenos. Dar sub această aparență simplă se ascundea o mașină capabilă să suporte abuzuri pe care niciun inginer nu le prevăzuse. În Africa și Orientul Mijlociu, unde drumurile sunt o sugestie și încărcăturile o provocare, camioanele 680 și 2 N2 au fost supraîncărcate până la 200% din capacitatea lor nominală. Și șasiul nu ceda.
Motorul, lent în turații, dar cu un cuplu generos, putea funcționa cu combustibil de calitate îndoielnică, cu amestecuri care ar fi distrus orice motor modern în câteva ore. Producția s-a extins pe o perioadă de peste 30 de ani, un interval de timp care în industria auto este aproape o eternitate. Și în toți acești ani, designul de bază abia s-a schimbat, pentru că nu era nevoie. Camionul 680 și 2N2 era spartan, incomod, zgomotos, dar era mecanic indestructibil. O unealtă făcută să dureze mai mult decât generația care a cumpărat-o. Și în multe colțuri ale planetei, chiar și astăzi, continuă să o facă. Numărul 7, Kenworth dublu, ZXG 900, 1960 și 1 până la prezent, dar clasicii sunt cei din anii 70 până la 90. Dacă există un camion care reprezintă visul american pe roți, acela este Kenworth dublu V900. Silueta sa, cu acea capotă interminabilă care pare să nu se mai termine niciodată, este recunoscută în întreaga lume ca iconul transportului greu american. Dar în spatele acestei estetici legendare se află o mașină construită cu o filozofie foarte simplă. Fă-o puternică, fă-o durabilă, fă-o pentru totdeauna. Kenworth dublu V900 este construit semi-artizanal chiar și astăzi. Lucrătorii de la Kenworth dedică ore întregi ajustării, sudării și asamblării fiecărei unități cu un nivel de detaliu care se apropie de obsesie. Motoarele pe care le montează, Cummins sau Caterpillar în epocile lor de aur, sunt legende în sine. Există povești despre camioane W900 care au acumulat peste 2 milioane de mile, care au traversat Statele Unite de sute de ori, care au lucrat în mine, în păduri, pe autostrăzile interstatale și care, chiar și astăzi, după decenii, sunt încă pe șosea. Exemplarele din anii 70 și 80, adevărații clasici, sunt deosebit de căutate, nu doar pentru valoarea lor istorică, ci și pentru că reprezintă o epocă în care calitatea nu era negociabilă, în care fiecare șurub era strâns cu certitudinea că va dura. Șoferii care se așează la volanul unui Kenworth dublu V900 clasic știu că manevrează o bucată de istorie, dar știu și că se pot baza pe el. Pentru că Kenworth dublu V900 nu a fost proiectat pentru a impresiona în showroom-uri, a fost proiectat pentru a impresiona la kilometrul 1 milion. Și când un model modern se intersectează cu el, singurul lucru pe care îl poate face este să se dea la o parte și să admire: până aici am văzut mașini impresionante, camioane clasice care umilesc deja multe modele moderne, dar cele care urmează sunt elita elitei. Sunt cele care au fost testate în războaie, în deșerturi, în cercul polar arctic, sunt cele pe care șoferii veterani le amintesc cu lacrimi în ochi pentru că știu că nu se mai fac astfel de lucruri. Și numărul 1 este atât de indestructibil încât probabil va continua să ruleze când camioanele electrice de astăzi vor fi vechituri. Numărul 6, Magirus Deutz 232, anii 70 până la 80. Germania este faimoasă pentru precizia sa, pentru obsesia sa pentru detalii, pentru ingineria sa perfectă. Dar în anii 70, Magirus Deutz a decis să ia o cale radical diferită de concurenții săi. În timp ce toți se complicau cu sisteme de răcire lichidă, radiatoare, furtunuri și pompe de apă care puteau ceda, ei au spus: și dacă simplificăm? Așa s-a născut Magirus Deutz 232, un camion cu motor răcit cu aer, fără apă, fără radiator, fără antigel, fără nimic care să poată îngheța iarna sau să fiarbă vara. Motorul, un V6 sau V8, în funcție de versiune, era înconjurat de aer și nimic altceva. Acest lucru însemna că putea funcționa în deșertul Sahara, cu temperaturi de 50 de grade, fără risc de supraîncălzire. Și de asemenea putea funcționa în Siberia, la 50 sub zero, fără ca apa să înghețe și să spargă blocul. Sunetul unui Magirus Deutz era inconfundabil. Nu era vuietul profund al altor motoare, era un bâzâit caracteristic ca de avion, care se auzea de la kilometri. Șoferii îl numeau camionul care nu are nevoie să bea. Și, într-adevăr, nu avea nevoie de apă pentru a supraviețui. Simplitatea sa era cea mai mare virtute a sa. Mai puține piese însemnau mai puține lucruri care se puteau strica. Și când ceva se strica, reparațiile erau simple, la îndemâna oricărui mecanic cu 2 degete de frunte. Astăzi, găsirea unui Magirus Deutz 230 și 2 funcțional este o raritate.
dar cele care supraviețuiesc continuă să lucreze, în principal în țări unde temperaturile extreme sunt la ordinea zilei și de fiecare dată când unul pornește, acel bâzâit caracteristic le reamintește tuturor celor prezenți că a existat o epocă în care ingineria nu se temea să fie diferită. Numărul 5, Tatra 815, 1983 până la prezent. Dacă există un camion care pare proiectat pe altă planetă, acela este Tatra 815. Cehii, cu mintea lor ingenioasă și tradiția lor industrială, au creat ceva care nu seamănă cu nimic din ce ai văzut. Șasiul său nu este cu lonjeroane, ca cele occidentale, este un tub central, o coloană vertebrală care traversează întregul vehicul și protejează transmisia în interiorul său. Din acel tub ies axe oscilante independente care permit fiecărei roți să se miște în sus și în jos, fără a le afecta pe celelalte. Acest lucru înseamnă că Tatra poate traversa terenuri care ar lăsa orice alt camion să patineze pe propria sa axă. Pietre, nisip, noroi, zăpadă, Tatra traversează totul cu o ușurință uluitoare și pe lângă toate acestea are un motor vopt răcit cu aer ca și Magirus, dar cu o personalitate și mai pronunțată. Camionagii cehi au o vorbă: Tatra nu se strică, se uzează. Și este literalmente adevărat. Aceste camioane acumulează milioane de kilometri în cele mai rele condiții imaginabile, iar când în cele din urmă au nevoie de întreținere, nu este pentru că o piesă a cedat, ci pentru că utilizarea continuă a atins limita naturală a materialului. Îl repari și continuă. Proiectat inițial pentru armată și pentru aplicații extreme, Tatra 815 și-a demonstrat valoarea în zonele îndepărtate ale Siberiei, în minele de suprafață, pe drumurile imposibile din Urale. Când un camion modern se blochează în noroi, Tatra trece pe lângă el, îl privește cu dispreț și își continuă drumul. Nu există concesii estetice, nu există lux, nu există tehnologie superfluă. Există un singur lucru, o voință de fier de a merge mai departe. Numărul 4, Ural 4320, 1977 până la prezent. Dacă există un camion care se poate lăuda că a văzut de toate, acela este Ural 4320. Proiectat în Uniunea Sovietică pentru Armata Roșie, misiunea sa era clară: să opereze oriunde, în orice climă, cu orice combustibil și să continue să transporte provizii chiar dacă lumea se sfârșea. Și a fost construit pentru a îndeplini această misiune fără scuze. Șasiul său este o operă de artă a supradimensionării. Lonjeroanele din oțel de înaltă rezistență par scoase dintr-un pod, nu dintr-un camion. Motorul său, un V8 diesel de cilindre mare, a fost proiectat pentru a funcționa cu combustibil de proastă calitate, cu amestecuri care ar distruge orice motor modern în câteva ore. Iar suspensia sa, cu arcuri ranforsate, poate suporta sarcini care ar face să plângă orice inginer de confort. Șoferii ruși au o vorbă: dacă Ural nu trece, înseamnă că nu există drum. Și nu este o exagerare. Există povești despre Uraluri care au traversat râuri cu apă până la cabină, care au urcat pante care păreau pereți, care au circulat pe drumuri care nu meritau acest nume. Și când îl compari cu un camion modern, cu toată electronica și sistemele sale de asistență la condus, cel modern pare de hârtie. Ural nu are camere de vedere spate, nu are senzor de unghi mort, nu are asistenți de bandă. Are un motor, o transmisie, niște axe și o voință de fier. Și asta este suficient. Pentru că Ural nu a fost proiectat pentru a fi confortabil. A fost proiectat pentru a supraviețui. Și supraviețuiește. Numărul 3, MAN F8, anii 70-80. Germania revine pe listă, dar de data aceasta cu un clasic printre clasici. MAN F8 a fost camionul de o viață, cel pe care transportatorii europeni îl alegeau când aveau nevoie de ceva care să dureze și să dureze fără să dea probleme. Designul său era funcțional, fără excentricități, fără concesii la modă. O cabină pătrată, un șasiu robust, un motor care părea din fontă. Dar în spatele acelei aparențe simple se ascundea una dintre cele mai fiabile mecanici pe care le-a dat continentul. Motoarele MAN din seria F8 erau construite să dureze. Nu căutau recorduri de putere, căutau un singur lucru: să ajungă. Și ajungeau.
Milioane de kilometri mai târziu, continuau să ajungă. Șoferii care au avut un F8 își amintesc cu nostalgie acea senzație de siguranță de a ști că orice s-ar întâmpla, camionul te va scoate din impas, nu exista electronică care să cedeze, nu existau senzori care să dea probleme, nu existau ecrane care să se înnegrească. Exista un motor care pornea întotdeauna, o transmisie care răspundea întotdeauna, niște frâne care opreau întotdeauna. Chiar și astăzi, multe F8 continuă să lucreze în țările din Est și Africa. Nu sunt piese de muzeu, sunt unelte de lucru zilnic. Și când un modern se întâlnește cu ele, nu poate evita să simtă o înțepătură de respect, pentru că F8 este bunicul care încă mai câștigă lupte, cel care demonstrează că vârsta nu este un impediment atunci când construcția este adecvată. Numărul 2. Unimog, 1948 până la prezent, dar clasicele sunt cele din anii 60 până la 80. A spune Unimog înseamnă a spune versatilitate, înseamnă a spune rezistență, înseamnă a spune legendă. Acest vehicul, născut în Germania post-belică ca un tractor agricol polivalent, a demonstrat curând că poate fi mult mai mult. Șasiul său flexibil, cu lonjeroane care se pot torsiona fără să se rupă, îi permite să se adapteze la terenuri pe care orice alt vehicul le-ar considera imposibile. Sistemul său de priză de putere, frontal, spate și central, îi permite să se atașeze la sute de implemente diferite, tocătoare, pluguri de zăpadă, mături, echipamente de foraj, macarale și o listă foarte lungă de altele. Dar ceea ce face Unimogul cu adevărat special este rezistența sa mecanică. Modelele clasice, cele din anii 60 până la 80, sunt cele mai căutate de colecționari și de asemenea de cei care au nevoie de o unealtă de lucru fiabilă. Există Unimoguri care lucrează în Alpi, curățând drumurile după avalanșe. Există Unimoguri în jungla amazoniană deschizând drumuri unde nu există. Există Unimoguri în deșerturile Africii, transportând echipamente de explorare petrolieră. Există Unimoguri în cercul polar arctic, oferind suport stațiilor științifice. Toate lucrează în condiții extreme, cu temperaturi care variază de la 50 de grade sub zero la 50 peste zero și toate continuă să funcționeze. Modernele 4x4, cu toată tehnologia lor și sistemele lor electronice de tracțiune, pălesc în comparație cu el. Pentru că Unimog nu are nevoie de electronică pentru a ști unde să pună roțile. O știe pentru că este construit pentru asta. Pentru că fiecare piesă, fiecare unghi, fiecare șurub este gândit pentru un singur lucru, să meargă mai departe, indiferent de cost. Numărul 1. Regele indiscutabil. ZIL 130, Rusia 1960 și 4 până la 1994. Nu poate fi altul. Nu există dezbatere, nu există discuții, nu există un al doilea loc care să se apropie de el. Când vorbim despre indestructibilitate, când căutăm vehiculul care reprezintă cel mai bine ideea că simplitatea este eternă, mintea nu ezită nicio secundă. Este ZIL 130. Proiectat în Uniunea Sovietică în 1964, ZIL 130 s-a născut cu o filozofie foarte clară. Ca orice țăran, orice soldat, orice persoană cu un minim de cunoștințe mecanice să-l poată repara în mijlocul pustietății cu unelte de bază. Și a reușit într-un mod pe care nicio altă marcă nu a reușit să-l egaleze. Motorul său, un V8 pe benzină în primele versiuni, apoi diesel, era atât de simplu încât părea o jucărie de Meccano. Puteai să-l demontezi complet cu un set de chei și un pic de răbdare. Piesele sale erau mari, robuste, proiectate să nu se strice. Și dacă vreuna se strica, orice atelier de pe planetă putea fabrica o replică sau adapta una similară. Șasiul său, cu longeroane din oțel de înaltă rezistență, suporta suprasarcini brutale fără să se clintească. În Uniunea Sovietică, unde drumurile erau o problemă nerezolvată și distanțele erau incomensurabile, ZIL 130 era coloana vertebrală a transportului. De pe străzile Moscovei până la zonele îndepărtate ale Siberiei, trecând prin deșerturile Asiei Centrale, ZIL era peste tot. Nu avea lux, nu avea electronică, nu avea nimic care să se poată strica. Avea un motor, o transmisie, 4 roți și o voință de fier de a merge mai departe. Șoferii povesteau istorii aproape mitologice despre el. Spuneau că puteai să-l lași abandonat într-o pădure timp de 5 ani, să te întorci, să-i pui benzină nouă și ar porni. Spuneau că dacă cădea într-un râu, îl scoteai, îi schimbai uleiul și continua. Spuneau că existau ziluri care primiseră impacturi de șrapnel, care pierduseră roți, care funcționaseră cu jumătate
separate de motor și care ajunseseră la destinație. Și cel mai incredibil este că multe dintre aceste istorii sunt adevărate. Chiar și astăzi, decenii după încetarea producției, există ZIL 130 care lucrează în cele mai îndepărtate zone ale Rusiei, în țările fostei URSS, în Africa, în Asia. Nu sunt piese de muzeu, nu sunt vehicule de colecție. Sunt unelte de lucru care refuză să moară. ZIL 130 nu este un camion, este un monument al ideii că adevărata inginerie nu este cea care complică cel mai mult lucrurile, ci cea care le simplifică până le face eterne. Și de aceea umilește orice modern, pentru că în timp ce camioanele de astăzi au nevoie de ateliere specializate, scanere de diagnostic și tehnicieni cu pregătire specifică pentru a repara o simplă defecțiune, ZIL are nevoie de un mecanic dispus și de câteva unelte. Și asta într-o lume din ce în ce mai complicată, într-o lume în care tehnologia avansează atât de repede încât vehiculele devin învechite înainte de a îmbătrâni, este cel mai mare lux care există. ZIL 130 este regele indiscutabil. Cel care demonstrează că vechiul nu este învechit este etern. Data viitoare când vei vedea un camion modern cu luminile sale LED, cabina sa plină de ecrane, sistemele sale de asistență la condus și aerodinamica sa de navă spațială, întreabă-te cât va dura. Întreabă-te dacă cineva îl va putea repara în 30 de ani cu unelte de bază în mijlocul pustietății. Întreabă-te dacă va ajunge la 1.000.000 de kilometri fără o defecțiune catastrofală. Acești 12 clasici au demonstrat că se poate